Bine te-am regăsit! Numele meu este Daniela și ți-am pregătit o meditație ghidată care se face într-o stare de relaxare profundă, o stare în care tu ai nevoie să te conectezi cu subconștientul tău. Este o meditație completă, o meditație complexă, cu câteva afirmații care vizează toate palierele vieții tale, începând cu sănătatea, relațiile, bogăția, prosperitatea. Aș vrea să-ți amintesc că dacă ești interesat, poți să-ți creezi o meditație personalizată pe orice palier te interesează. Toți avem nevoie să ne îmbunătățim viețile, deoarece majoritatea am creat în viețile noastre realități care nu ne fac fericiți, care nu ne bucură. Și nu ne lasă să trăim o viață care să merite să fie trăită. Funcționăm programați, avem programe subconștiente pe care le-am creat în urma experiențelor pe care le-am trăit și singura cale de a ne deprograma este de a intra în conexiune cu subconștientul și de a introduce programe noi. Așadar, te invit să te întinzi, să faci respirații profunde și să-ți repeți mental, simțind cu toată ființa ta ceea ce eu voi afirma acum. Fiecare celulă din corpul meu vibrează de sănătate și energie. Sunt perfect sănătos în corp, minte și spirit. Mă bucur de o sănătate radiantă și vitalitate. Sunt înconjurat de iubire și afecțiune. Atrag iubirea adevărată și relații armonioase în viața mea. Sunt capabil de succes în tot ceea ce fac. Oportunitățile de carieră mă găsesc mereu la momentul potrivit. Mă bucur de recunoaștere și recompense pentru munca mea. Sunt în pace și armonie cu mine însumi și cu lumea din jurul meu. Fericirea și bucuria curg prin viața mea acum. Mă simt împlinit, recunoscător pentru toate binecuvântările din viața mea. Banii vin la mine cu ușurință și fără efort din toate direcțiile. Sunt un magnet pentru abundență financiară și prosperitate. Sunt recunoscător pentru bogățiile care îmi umplu viața chiar acum. Îți reamintesc că este important ca tu să repeți în mod regulat aceste afirmații cu credință și emoție pentru a imprima aceste gânduri în subconștient. Acestea vor ajuta la manifestarea dorințelor tale în tot ceea ce îți dorești. Dacă dorești o meditație detaliată, personalizată, poate pe relații, poate pe sănătate, poate pe abundență, poate pentru atragerea unui partener potrivit, a unui partener ideal,
să o practici în mod regulat, pe o perioadă mai lungă de timp, pentru a reuși să te deprogramezi și să te reprogramezi. Nu există altă cale de a ne îmbunătăți viețile decât asta, de a ne conecta cu noi, cu interiorul nostru și de a impregna subconștientul cu noi credințe, cu noi afirmații, atâta timp până când noi vom crea noi rețele neuronale, după care vom putea funcționa într-un mod corect. Îți doresc succes în tot ce faci, să fii binecuvântat, să-ți alegi cu grijă gândurile, să fii conștient de ele, atât gândurile cât și imaginile mentale și emoțiile. Toată puterea există în tine, de tine și doar de